Bună seara, doamnelor și domnilor! Invitatul nostru de astăzi este expertul economic, domnul Viorel Gârbu. Bună seara, domnule Gârbu, și vă mulțumim tare frumos că ați venit la noi în emisiune. Bună seara! Domnul Gârbu, eu am să mă strădu să discutăm despre cele ce sunt de economie, deși mare treabă nu pricep. De asta am să formulez astfel întrebările, încât să priceapă și cei care sunt ca mine. Ori noi suntem tare mulți, dar problemele ce sunt de economie și sunt mai multe decât noi. Dar eu totuși am să încep cu subiect care ține de politică și mă refer la alegerile locale care urmează să aibă loc în special în Chișinău, pentru că aici se concentrează toată puterea. Iată, noi avem câțiva candidați deja anunțați. Este vorba despre domnul Andrei Năstase, despre domnul Valeriu Munteanu, despre domnul Ion Ceban. Cel mai probabil va veni și Silvia Radu. Domnul Gârbu, dumneavoastră, aveți pentru cine vota din ăștia care deja au declarat că vor candida? Și, în general, cum un expert economic, ori dumneavoastră chiar sunteți expert, își alege un candidat pentru care își dă votul? Eu, momentan, nu m-am decis în favoarea cărui candidat să votez. Urmează să mă documentez în privința programelor, în privința discursului pe care îl vor avea fiecare din acești candidați, în funcție de viziunile politice pe care le-am eu, și o să iau decizii un pic mai târziu. Oricum, este bine să nu luăm decizii pripite atunci când merge vorba de decizii atât de importante, de alegerile locale, de alegerea primarului în localități în care trăim. Este o alegere foarte importantă, regretabil, așa cum văd lucrurile. Cetățenii moldoveni nu știu, nu au capacitatea să-și împună punctul de vedere, nu au capacitatea să se autoguverneze, dacă vreți. Eu expresie un pic prea dură, e un pic prea radicală, dar într-un final la această concluzie ajungem atunci când observăm modul în care se dezvoltă Republica Moldova pe ansamblu sau modul în care se dezvoltă localitățile din Republica Moldova. Eu am atestat și cunosc destul de multe situații în care oamenii dintr-o localitate mai mică, zicem, dintr-un sat de Republica Moldova, sunt destul de rezervați, au probleme mari la nivelul administrației, dar nu au capacitatea să se impună, nu au capacitatea să se adună, să vorbească, să discute, să analizeze. Chiar dacă, așa cum ați menționat asta de la început, nu sunt foarte mulți economiști, dar într-un final nu trebuie să fii expert în economie. Trebuie să atești acele realități pe care noi le trăim zi de zi și să venim cu anumite soluții, să încercăm undeva să găsim o anumită ieșire din situațiile destul de dificile în care noi ne aflăm. Și aceasta, în final, este și abordarea pe care o am eu față de alegerile, față de modul în care evoluează politicul, față de abordarea mea în privința partidelor politice, candidaților politici care vin în fața alegătorilor, inclusiv și în fața mea. Încerc să înțeleg care sunt abordările, care sunt schimbările și care sunt, efectiv, beneficiile finale pe care noi urmează să le primim în calitate care avem de cetățean. Mai puțin pentru mine contează declarațiile formale, drapele și mai departe, aspectele foarte generale, ci mai mult mă interesează aspectele practice, care sunt schimbările de facto care urmează să-mi schimbe către bine viața mea de acum încolo. Dumneavoastră chiar credeți în programele electorale care le anunță și le scriu cei care candidează, nu contează la parlamentare, locale, ce alegeri avem noi? Eu mă uit. Regretabil, soluțiile nu sunt foarte bune. Deci eu aproape de fiecare dată când trebuie să merg la urne de vot, mă simt foarte confuz. Deci, efectiv, nu mai știu pentru cine să votez. Într-adevăr, mă confrunt cu acest gen de probleme. Eu nu văd o abordare, o soluționare reală a problemelor cu care noi ne confruntăm. Discursul contează, dar discursul regretabil deseori este unul populist. Ori, ceea ce îmi doresc eu să văd este o soluționare reală. Deci problemele trebuie formulate și descrise în mod precis, identificate foarte precis, și candidatul trebuie să vină cu soluții realiste pentru depășirea acestor probleme în limita resurselor de care dispune. Ori acest lucru regretabil în Moldova nu prea se întâmplă. Deci, teoretic, ar fi bine să fie bine, dar practica pentru ceea ce avem. Apropo de ceea ce dispune, Dorin Chertoacă, fostul primar al capitalei, deseori se plângea că nu reușește să facă multe din cauza faptului că legea e proastă. El spunea că în orașul Chișinău sunt atâția bani, atâtea taxe, atâtea impozite, dar acești bani se duc la guvernul central. Și până la urmă, executivul hotărăște câți bani se alocă capitalei țării noastre. Este asta o cauza multor probleme din Chișinău și nu contează care ar fi primarul? Cred că da. Cred că mâinile primarului sunt legate.
Noi avem abordare foarte strane atunci când merge vorba de administrație publică locală, dar același timp, în același abordare, eu o test și în privința altor factori de decizii de nivel înalt. Deci nu ne este frică de corupție, noi am ieșit dintr-un regim totalitar, am ieșit din economia planificată comunistă. Din acest motiv ne dorim să evităm abuzurile din partea autorităților. Și noi avem legi care, bine, sună într-un fel corect, legi care limitează foarte mult administrația locală, limitează foarte mult competențele persoanelor care se află în funcțiile, deci care dețin funcții executive, pe persoane care ar trebui să schimbe ceva către bine în Republica Moldova. Și aceste limitări, noi le caracterizăm, le vedem ca un fel de abordare pentru a evita corupția. Și într-un final, noi ne pomenim de situații în care noi așteptăm o persoană să conducă foarte bine, zicem, în autoturism, dar mâinile acestei persoane sunt legate la spate. Sigur că dacă mâinile sunt legate la spate, nu pornești autoturismul și nu eviți accidentele, dar nici nu te deplasezi. Deci noi limităm, noi nu știm să balanțăm foarte bine acele limitări care noi le impunem autorităților. Primarul Republica Moldova, contextul legislației naționale nu sunt foarte bine documentate în partea ce ține de competențele autorităților locale. Dar din punct de vedere economic, monitorizez modul în care evoluează lucrurile. Din punct de vedere primarul are competențe mult prea limitate. Sunt situații în care persoane cu care primarul nu dorește să lucreze, să coopereze, aceste persoane sunt impuse din exterior, prin decizii judecătorești. Este influența foarte mare a factorului politic. Deciziile Consiliului Municipal sunt mult prea extinse, dacă vreți. Dacă ne dorim o dezvoltare la nivelul municipiului, din punct de vedere, cred că competențele primarului ar trebui să fie mult mai largi. Deci persoanele care se află în aceste fotolii ar trebui să le ofere competențe. Sigur că aceste competențe duc la posibile abuzuri, dar cum vrem noi să ne dezvoltăm? Dacă sunt abuzuri, societatea trebuie să reacționeze de o manieră foarte rapidă. Orice abuz, orice abatere trebuie penalizată foarte dur. Deci persoanele efective trebuie să plece. Dar în condițiile în care legislația din Republica Moldova este atât de restrictivă, chiar și o persoană bine care are intenții foarte bune, nu se poate realiza. Deci nu poate să-și ducă până la capăt mandatul, fiindcă sunt extrem de multe limitări care sunt impuse din diverse puncte de vedere. Aspectul pe care dumneavoastră l-ați menționat, lipsa finanțelor, este adevărat. Eu lucrul acesta am vorbit în anul, cred, 2014-2015, atunci când Republica Moldova s-a pus în aplicare o nouă lege a finanțelor publice locale. Legea a fost dezvoltată, apropo, cu suportul extern, venit din partea donatorilor. Dar legea nu este foarte coerentă. Legea respectivă impune o anumită logică de distribuire a fondurilor, în funcție de, cred că, cheltuielile per capita pe care necesită fi suportate în fiecare localitate. În cazul în care nu sunt suficiente venituri pentru a acoperi aceste cheltuieli, bugetul de stat îți oferă bani suplimentari. Dar legea e greșită în esență, din punctul meu de vedere, fiindcă dacă ne dorim performanță la nivel local, noi trebuie să legăm veniturile realizate la nivel local de bugetele autorităților locale. Conform cadrul normativ din Republica Moldova care există în aplicare în prezent, practic veniturile din aplicarea taxelor asupra salariilor sau asupra profitului agenților economici, toate aceste venituri se duc la nivel central. Dacă îmi aduc aminte, din taxele asupra agenților economici, 50% sau anumită pondere rămâne la nivelul localității, dar taxele asupra veniturilor din salariu și cealaltă parte asupra profitului agenților economici, toate merg la nivel central. Și atunci noi cum ne așteptăm? Autoritățile locale să fie deschise față de cetățeni, autoritățile locale să fie deschise față de business, să coopereze, să creeze condiții mai bune pentru business, în condițiile în care dacă o autoritate locală, un primar va lucra foarte bine cu agenții economici, profitul, deci venitul din taxe, va merge la guvern. Legea în sine este ilogică. Dacă ne dorim performanță la nivel local, pe oferițele venituri autorităților locale, trebuie să limităm subvenții care vin de la nivel central, dar veniturile din taxare muncii, deci salariilor și veniturile din taxare profitul agenților economici să rămână integral la nivel local. Și atunci primarul să știe. În cazul în care creez probleme business-ului, mâine eu rămân fără salariu. Fiindcă nu se mai plătesc impozite în bugetul local și atunci, efectiv, eu singur pe mine mă lovesc cu piciorul drept în piciorul stâng. Ori în condițiile prezente, Republica Moldova, indiferent de performanța autorităților locale, în cazul în care există un deficit, guvernul central îți transferă veramente din bugetul de stat,
Și aceste veramente vin să compenseze lipsa de venituri sau lipsa de performanță a autorităților locale la nivel local. Cum ne dorim noi performanță la autorități dacă această performanță nici de cum nu este corelată cu veniturile pe care le încasează bugetele locale? Aici e mare dezavantaj, mare incoerență pe care o atest eu în modul în care se distribuie finanțele publice locale. Un alt aspect la care trebuie să ne referim este dacă să ne uităm la modul în care evoluează bugetele locale. Moldova are bugetul public național format din patru componente: bugetul de stat, bugetul asigurărilor sociale de stat, bugetul asigurărilor medicină și bugetele locale. Din aceste toate patru componente, cel mai prost, cel mai încet, crește. Eu acum nu sunt gata să numesc cifre, dar oricum am analizat ceva timp în urmă aceste cifre. Cel mai prost cresc veniturile în bugetele locale. Deci cel mai încet pe durata anilor cresc veniturile în bugetele locale. Deci acest e bugetul care, dacă guvernul are necesitatea să stai anumite cheltuieli, pe primul candidat care se taie din alocație sunt chiar bugetele locale. Noi nu avem o decentralizare reală. Noi nu avem administrație locală, autonomă, reală. Și în acest condiție, sigur, cum ne putem să ne așteptăm la performanță din partea autorităților locale, dar noi, din alt punct de vedere, deci eu, ca cetățean, să merg la vot. Dacă eu știu că oricum de mine nu depinde de nimic. Puterea centrală poate să intervină, poate să aprobe legi care nu sunt foarte coerente, astfel încât, într-un final, performanța, calitatea vieții în fiecare din localitățile Republicii Moldova nu va suferi schimbări esențiale. Deci nu chiar vacă sfântă orice vine din partea partenerilor de dezvoltare, din partea Uniunii Europene, dacă luăm în calcul că această lege a fost votată cu acceptul și cu consultarea celor de la Bruxelles. Da, eu de altfel sunt foarte critic din acest punct de vedere. Eu sunt frustrat, mă simt frustrat atunci când aud frecvent din partea autorităților naționale, din partea ministrului, șefului executivului, faptul că, iată, Banca Națională ne-a zis și din acest motiv legea este bună. Dar noi din care motiv alegem guvern, din care motiv avem miniștri, avem demnitari de rang înalt? Banca Mondială, îmi cer scuze, Banca Mondială sau Fondul Monetar Internațional, iată, fiindcă acești experți ne zic nou că trebuie să procedăm de această manieră, deci noi o să urmăm exemplu și o să urmăm indicațiile care vin din exterior. Noi de 25 de ani, de fapt începând cu anul 90-91, ne dezvoltăm după această manieră. Și unde am ajuns? Noi suntem cei mai săraci, noi avem performanță foarte proastă. Ori noi mereu am fost influențați destul de multe de donatori. Dacă ne uităm la fondurile care au fost virate din exterior Republicii Moldova, sunt multe miliarde de dolari pe care Moldova le-a valorificat în această perioadă de timp. Sunt 1 miliard și ceva de dolari care au fost valorificate în proiectele băncii mondiale. Cred că este momentul... Dar poate noi furăm pur și simplu. Deci procedurile financiare, procedurile de achiziții publice aceste instituții sunt viciate. Dacă ne permit nou, să furăm. Nu este problemă că noi furăm. Cine fură? Poate consultanții de acolo folosesc banii de o manieră irațională, fiindcă aceste mijloace nu sunt implementate, nu sunt gestionate după în condițiile finanțelor publice din Republica Moldova, în condiții legii Republicii Moldova. Deci mulți donatori, Uniunea Europeană și Banca Mondială din asistență macrofinanciară ne oferă și aceste mijloace se regăsesc în bugetul de stat. Dar fondurile care ne alocă nouă donatori sunt gestionate și implementate în condițiile pe care le au fiecare donator în parte. Deci fiecare donator are sistemul propriu de achiziții publice și mai departe. Deci un sistem financiar, de gestiune financiară pe care o folosește pentru a implementa aceste proiecte, pentru a cheltui acești bani. Ori, chiar donatorii sunt cei care ne dezvoltă nou sistem de gestiune financiară și sistem de achiziții publice. Dar nici chiar donatorii, într-un final, nu au încredere în acele sisteme pe care le-au dezvoltat ei în Republica Moldova. Situația, cred eu că trebuie să ne punem întrebări privind eficiența asistenței pe care noi o primim. Trebuie să fim un pic mai critici la fondurile pe care le primim de peste hotare, trebuie să avem criterii de selecție mult mai bine determinate și trebuie în final să urmărim interesul nostru propriu, fiindcă într-un final este greșit, pe de-o parte, să dai vina integral pe asistență externă și să zici că totul ce vine de peste hotare este rău, dar în același timp este la fel de greșit să zici că totul ce vine de peste hotare este perfect. Eu cred că este timpul, poate, autoritățile din Republica Moldova, poate societatea în ansamblu, să înceapă să gândească și să înceapă să aducă o anumită evaluare și să încearcă să găsească o anumită soluție, fiindcă într-un final toți sunt responsabili, atât elita politică din Republica Moldova, cât și acea elită politică sau acele instituții internaționale care au asistat elita politică din Republica Moldova pe perioada tuturor acestor ani. Într-un final, toți trebuie să răspundă. Deci rămânem la banii ăștia străini. Ieri guvernul, împreună, șeful guvernului, împreună cu cei de la Fondul Monetar Internațional, au anunțat că au ajuns la un acord pentru o nouă tranșă în valoare de 35 de milioane de dolari. Noi trebuie să aplaudăm în picioare decizia de ieri anunțată și la executiv.
Eu nu știu din care motiv autoritățile naționale sunt atât de fericite de faptul că Moldova este asistată de Fondul Monetar Internațional. Câte state dezvoltate cunoașteți dumneavoastră care sunt asistate de Fondul Monetar Internațional? Faptul că atunci când ești bolnav și ajungi în secție de... Faptul că ești bolnav și ești internat în secție de reanimare și ești conectat la diverse aparate de menținere a vieții, este un fapt bun sau rău? Cred că este un fapt bun. Dar întrebarea este de ce a trebuit să fii bolnav? De ce a trebuit să ajungi în reanimare? Întrebarea pe care trebuie să ne punem noi, în primul rând, este de ce a trebuit să ajungem la asistența Fondului Monetar Internațional. Fondul Monetar Internațional nu asistă statele dezvoltate. Fondul Monetar Internațional nu asistă guvernele eficiente. Simplu fapt că noi suntem asistați de această instituție deja este un indicator care vorbește despre capacitatea extrem de redusă a autorităților naționale să gestioneze treburile în Republica Moldova. Acest lucru vorbește despre problemele grave cu care se confruntă societatea în economia Republicii Moldova. Și acest lucru, de fapt, este o caracteristică negativă. Faptul că suntem asistați de Fondul Internațional este un aspect negativ. Orice persoană, în cazul în care are anumite deficiențe, se poate adresa la o casă de amanet, da? Să-și facă rost de mijloace financiare pe perioadă lungă de timp, pe perioadă scurtă de timp, contra a unui comision destul de mare. Deci, efectiv, faptul că obții mijloace financiare este bine, dar întrebarea este de ce a trebuit să vii, să ajungi în această situație. Ori autoritățile naționale și regretabilă și societatea în ansamblu percepe ca fiind un factor pozitiv, faptul că suntem asistați de Fondul Monetar Internațional. Eu cred că, mai degrabă, autoritățile ar trebui să se ascundă de această realitate și cumva să vină și să ne argumenteze acele politici, acele abordări proprii pe care știu ei să le dezvolte pentru a schimba lucrurile către bine în Republica Moldova. Dar banii care primim noi de la Independență în goaș de la Fondul Monetar Internațional, noi restituim? Da, sigur, sunt credite. Cred că pot și granturi, nu sunt gata cum să numesc cifre, dar sunt și granturi, dar Fondul Monetar Internațional de obicei oferă credite. Sigur, noi o restituim, noi plătim comision pentru eliberarea creditului, noi plătim dobânde pentru mijloacele pe care ne oferă Fondul Monetar Internațional. Deci aceste, eu am calculat undeva anual, noi plătim vreo 70 de milioane de lei. Estimativ. Acum, sigur că se schimbă și cursul, se schimbă valutar și mai departe, dar în mediu, noi anual plătim 70 de milioane de lei doar pentru dobânzi și comisioane aferente atât creditelor băncii mondiale, cât și încă vreo 70 de milioane de lei aferente creditelor oferite de Fondul Monetar Internațional. Deci aceste mijloace nici de departe nu sunt mijloace gratuite. Dumneavoastră ați pomenit spre casa de amanet. Dacă eu mă duc la o casă de amanet și îmi dau telefonul, ei îmi cer mie doar un procent, da? Un anumit procent pentru acest telefon, pentru banii care mi-l dau. Dar ei nu spun mie ce să fac mai departe. De ce Fondul Monetar Internațional, căruia noi întoarcem banii, ne pun și condiții pentru acești bani? Este o întrebare foarte bună. Acum, întrebarea aceasta îmi dau seama că trebuie să fie adresată autorităților, fiindcă, într-un final, acestea sunt condițiile pe care autoritățile le acceptă. În linii mari, este logică această abordare. Creditorul trebuie să se asigure că debitorul va restitui mijloacele într-un final. Deci, din acest motiv, Fondul Monetar vine și ne impune anumite condiții. Dar condițiile pe care le impune Fondul Monetar, bine, aici iarăși evaluarea este una subiectivă. Evaluarea mea este că condițiile sunt mult prea largi. Fondul Monetar și alți donatori intervin mult prea adânc în realitatea din Republica Moldova. Și mine nu m-ar deranja acest lucru. Dar într-un final eu aș fi vrut aceste organizații internaționale să plătească pensii, să plătească alocații sociale, să finanțeze sfera socială, să finanțeze sfera învățământ. Fiindcă într-un final, urmare politicilor pe care le implementează alții, ne le fac alții, suferim noi. Într-un final, noi trăim într-o realitate destul de neplăcută. Într-un final, părinții noștri primească pensii foarte mici, economia noastră este ruinată și așa mai departe. Deci e bine să fie corelată. Nu este o problemă faptul că cineva ia decizii. Dar cine ia decizii trebuie să suporte și consecința urmării acestor decizii. Consecințe fie pozitive, fie negative. Ori implicarea actorilor internaționali este mult prea largă. Am zis cu alte ocazii, eu nu cunosc un exemplu pe mapamond, luați orice perioadă, începând cu anii 48-49, atunci au fost create instituțiile Bretton Woods, deci Fondul Monetar, Banca Mondială. Eu nu cunosc un exemplu când aceste instituții să fi reușit să ia o țară din lumea a treia, să o ia de mână și să o ducă până în lumea a întâia. N-a fost nici măcar un exemplu. Și atunci când noi ne adresăm acestor instituții, atunci când autoritățile noastre vin în fața cetățenilor și prezintă ca fiind o reușită faptul că primim credite și granturi concesionale de aceste instituții, guvernul ar trebui să-și pună întrebarea, dar unde aceste credite și granturi au produs efect final, benefic?
în perioada post-belică, deci după al doilea război mondial, sunt în inimare două regiuni care au reușit economic. A fost Europa de vest, deci urmare acelor daune care au fost produse de al doilea război mondial, și Statele Unite au venit cu un program denumit Planul Marshall, care a produs efecte pozitive și care în perioadă foarte scurtă de timp a ridicat economia Europei pe picioare. Și o altă zonă este zona Asiei de Sud-Est. Deci China, Coreea de Sud, Taiwan, Singapore, Japonia, care prima a început să se dezvolte, care au venit cu abordări total opuse acelor abordări, acelor politici, pe care nouă ne le sugerează organizația internațională, același Fond Monetar și Banca Mondială. Eu nu am o problemă cu aceste politici, recunosc faptul că în cadrul acestor organizații lucrează specialiști din altă calificare. Un lucru cer, să-și asume răspunderea pentru politicile pe care le implementează. Să plătească în cazul în care economia suferă un eșec, în cazul în care populația de o perioadă lungă de timp se confrunte cu probleme, să achite ei pensii. Fiindcă noi suntem săraci, noi achităm pensii mici, nu fiindcă nu ne dorim acest lucru, fiindcă nu avem de unde. Economia e foarte slabă, nu ai de unde să iei aceste resurse. Să vină ei și să ne ofere resurse gratuite, fiindcă, într-un final, ei s-au implicat destul de adânc în elaborarea de politici care sunt implementate în Republica Moldova. Dar fără banii lor și fără aceste datorii credite, noi ce am face? Nu știu ce am face, adică efectiv depinde de calitatea guvernării, depinde de cele politici. Vedeți că lumea modernă nu este o lume deloc prietenoasă, așa cum credem noi. Orice guvern, guvernul statelor dezvoltate, guvernul statelor în dezvoltare, se luptă pentru același scop. Se luptă pentru obținerea controlului asupra aceleiași resurse. Nu doar noi ne dorim să ne dezvoltăm. Și statele dezvoltate doresc să se dezvolte. Din acest motiv, noi ne aflăm în competiție cu toată lumea. Și în aceste condiții trebuie identificate anumite situații, dacă vreți, o conjunctură favorabilă nouă, care să ne permită să atragem acele resurse, să valorificăm, să investim resursele, să implementăm politici necesare pentru dezvoltare. Deci, efectiv, doar așa să te dezvolți, nu poți. Trebuie să faci față competiției pe plan internațional, ori capacitățile noastre de a face față competiției sunt foarte limitate. Noi suntem o economie foarte mică, foarte slabă, ratingul nostru este foarte limitat, capacitatea noastră de a impune anumite instrumente, anumite restricții este foarte limitată. Una este situația Chinei, care are o populație foarte mare, are forțe militare foarte bine dezvoltate, are capacitate, are resurse suficiente, astfel încât are capacitatea să se dezvolte. Și alte situații în care se află Republica Moldova. Și atunci depinde de conjunctură. De exemplu, Coreea de Sud, așa cum am studiat, a reușit să se dezvolte folosind conjunctura regională creată de situația legată de Coreea de Nord. Statele Unite ale Americii își doreau foarte mult să demonstreze că regimul, economia planificată, regimul comunist este unul nu foarte benefic, și atunci a avut o deschidere față de acele politici, acele abordări în economie pe care le-a implementat Coreea de Sud. Dacă nu exista această conjunctură, nici statul respectiv poate nu reușea să se dezvolte. Deci nu este suficient tu să fii foarte deștept, nu este suficient să ai anumite resurse pe interior. În cazul în care ai o țară foarte mică, te confrunți cu bariere, te confrunți cu confruntare venite din partea partenerilor externi, din partea partenerilor de dezvoltare, din partea acelor state pe care noi le zicem că sunt parteneri de dezvoltare. Toate statele se luptă pentru același scop. Orice stat dorește să-și mărească economia, orice stat dorește să asigure în propriei sare populației o bunăstare materială, nu doar noi. Și noi trebuie să ne luptăm cu alte state, cu alte economii mult mai puternici, mult mai mari, pentru a asigura această bunăstare. Noi trebuie să ne luptăm să rupim acea parte din plăcintă care să fie cât mai mare. Dar dacă noi luăm mai mult, alții o să primească mai puțin. Și cei alții sunt mult mai puternici decât noi. Și care este garanție că va fi așa sau nu va fi chiar invers? O să avem noi o parte mai mică și ei o să-și asigură o parte mai mare. Deci situația este foarte complicată. Trebuie să fii foarte inventiv, să vii cu abordări foarte inovative pentru a reuși ceva. Este o competiție care se duce între toate statele lumii și nimeni nu face rabat de faptul că un stat este tânăr și este slab, iar altul stat este puternic și deja are o anumită tradiție. De acordul de asociere cu Uniunea Europeană, despre care mulți demnitari vorbesc și spun că asta este o mare realizare, poate fi numită una dintre cele mai mari realizări economice de la independență încoace? Eu nu văd un impact semnificativ acordului de asociere până la moment. Noi am semnat acordul de asociere în anul 2014, suntem în anul 2018. Momentan nu văd un impact determinat acest document asupra realităților, asupra situației din economia națională. Ați atestat dumneavoastră un boom economic, ați atestat dumneavoastră faptul că mergând pe stradă vă apuc angajatorul și ziceți veniți și lucrați la mine în întreprindere fiindcă nu am lucrători. Nimic de genul acesta nu se întâmplă. Deci nu se deschid la toate colțurile întreprinderi, nu înflorește economia.
economie, nu se fac investiții masive, investițiile directe străine au scăzut, după anul 2014 au scăzut pe fundalul furtului miliardului, dar totuși nu vedem o explozie masivă a bunăstării, a creșterii economice. Aspectul pe care vreau să-l nuanțez atunci când vorbim despre acordul de asociere, nu trebuie să, cel puțin din punctul meu de vedere, eu atest o abordare diferențiată. Acel model economic pe care ne oferă Uniunea Europeană este un model economic care se bazează pe idee creștere economice extensive. Deci acele economii care au fost dezvoltate la momentul respectiv, aceste economii se extind și mută capacitățile de producție în statele noi. Ori, cred eu că dezvoltarea trebuie să meargă după un model intensiv. Ca să duc un exemplu, în România industria auto a fost preluată de industria franceză, de Renault. Renault a cumpărat Dacia, a păstrat denumirea, dar în esență capitalul, abordările, toate sunt franceze acolo. Mm-hmm. Da? Deci managementul și proprietatea este deținută de francezi. Acest model este un model extensiv atunci când un stat dezvoltat deja preia industriile care sunt mai slabe din alte state și le înglobează, le absorbe și devine același investitor, se răspândește. Denumirea poate fi diferită, Škoda e același Volkswagen. În final, în România avem Dacia care este Renault, de fapt. Deci fațada nu se schimbă, dar esența este altă. Proprietarii acestor afaceri sunt alții. Eu sunt adeptul unui model de dezvoltare intensiv. Deci un model care îți creeze condiții pentru acești români să devină ei constructori de autoturisme. Așa cum s-au încăpățânat, zicem, japonezii, care pe perioadă, guvernul nipon, pe perioadă de 40 de ani, a ținut, a venit cu anumite instrumente, a ridicat de jos compania Toyota, până compania respectivă nu s-a ridicat la un nivel foarte mare, iar acum este unul cel mai mari producători, unul cel mai mari jucători pe piața respectivă. Așa cum s-au încăpățânat coreeni, ani în șir, să realizeze pierderi, să se confrunte cu dificultăți, cu problemele care vineau din exterior, dar într-un final și-au dezvoltat industria autoproprie. Așa cum s-au încăpățânat chinezii, care momentan nu sunt chiar atât de buni, dar peste 10 ani să vedem cum o să arate autoturismele produse de dânși. Deci, efectiv, sunt anumite state care încearcă să se impună. Eu înțeleg că un stat, îndeosebi un stat micuț, precum este Republica Moldova sau cei și România, nu poate să producă întreg spectrul de bunuri și servicii. Poate, într-adevăr, industria auto nu este domeniul în care să reușească, care să ofere avantaje mari, să fie dezvoltat în economia românească. Dar nu se poate chiar toate domeniile să fie preluate de străini. Un domeniu, trebuie două domenii să se dezvolte. Ori, în contextul integrării europene, eu atest o anumită îmbunătățire a situației, dar nu văd un anumit mediu favorabil pentru dezvoltarea și pentru creșterea și pentru ajungerea la același nivel a antreprenorilor locali. Eu nu am atestat faptul că Uniunea Europeană, prin diverse instrumente, prin credite, prin politici comerciale dezvoltate pentru România, să-i se fie permis României să-și dezvolte propria sa industrie auto. Ori, într-un final, noi, consumatorii, avem nevoie de diversitate. Noi nu avem nevoie un producător să fie doar unul. Noi avem nevoie să fie cât mai mulți producători. Fiindcă acest lucru creează competiție și, într-un final, autoturismul a ajuns să fie atât de ieftine, fiindcă este competiție foarte mare pe piața respectivă. Dacă statele din Asia de Sud-Est nu se încăpățânau să-și dezvolte propria industrie, cine știe care era să fie acum situația în industria auto? Deci erau poate aceleși autoturisme mari, americane, nu foarte eficiente și care s-ar fi vândut iarăși la prețuri mari. Într-un final, noi câștigăm, noi ca consumatori câștigăm de urmare faptului că apar tot mai mulți agenți economici. Dar iată faptul că investitorii vin, de exemplu, Banca Transilvania, fac referire la cei, la demnitari care spuneau că asta sunt mari realizări. Iată, Banca Transilvania, o bancă serioasă din România, cumpără o bancă de la noi, Victoria Bank, Kaufland vrea să deschidă câteva magazine și am zis că investesc câteva zeci de milioane și o să deschidă vreo 1000 de locuri de muncă. Da, 100 milioane, da. Asta sunt investiții externe serioase, în opinia dumneavoastră? Da, sunt investiții serioase. Atunci când vorbim de investitori străini, trebuie să admitem și trebuie să înțelegem această dimensiune. Nu contează foarte mult banul, suma de bani care sunt investite în economia națională. Contează influxul de cunoștințe, de experiență, de abordări noi în economie. Noi suntem săraci, fiindcă noi nu suntem suficient de eficienți. Noi nu suntem suficient de inventivi. Noi, deși suntem foarte săraci, dar antreprenoriatul sau spiritul antreprenorial a cetățenilor este la un nivel foarte mic în Republica Moldova, ceea ce este paradoxal. Și atunci, sigur că avem nevoie de schimb de experiență. În deosebi state mici, precum este Republica Moldova, avem nevoie de schimb de experiență, avem nevoie de influxuri, de cunoștințe, de abordări. Nu este cazul noi să dezvoltăm totul de la zero. Alții și-au ajuns la această cultură pe perioadă foarte lungă de timp. Ori noi am stat închiși în Uniunea Sovietică, în economie planificată, noi am fost izolați.
nu ne-am creat acel spirit antreprenorial. Și atunci noi avem nevoie de influx de cunoștințe, de experiențe. Dar atunci când toată piața, toată economia este preluată de investitori străini, este o greșeală. Investiții străine sunt importante pentru a transmite face acest transfer de cunoștințe, experiențe către antreprenorii locali, care să vadă această experiență, să se învețe și să devină ei mai buni. Dacă într-un final antreprenorii locali pur și simplu se falimentează, noi ce câștigăm? Care este? Devenim toți o țară de gastarbeiteri, toți o să punem peste cotari, toți o să fim săraci. Dacă noi suntem săraci, o să avem salarii mici, o să plătim impozite mici. Impozite mici înseamnă un sistem social foarte subfinanțat, educație subfinanțată, o credere sănătății subfinanțată și așa mai departe. Deci noi trebuie să ne luptăm să devenim la fel de buni ca și ei. Și noi avem nevoie de expunere, noi avem nevoie de schimb de experiență. Dar într-un final, în procesul de schimb de experiență, trebuie să urmărim să nu pierdem întreaga economie. Trebuie să rămână acei agenți economici, fiindcă și noi trebuie să fim nu doar în calitate de simpli lucrători. Cineva din noi trebuie să fie un manager de top, cineva dintre noi din societate moldovenească, trebuie să fie ingineri, arhitecți foarte bine instruiți, antreprenori și așa mai departe. Noi nu putem să fim toți o societate de lucrători de mâna a doua. Deci noi în acest proces trebuie să urmărim modul în care se produce transferul, schimbarea societății. Vorbind despre Kaufland, de exemplu, care dumneavoastră l-ați menționat, eu am citit câteva luni în urmă, a fost găsit acest comunicat pe pagina de internet a Ministerului Economiei. Acest lanț de magazine a primit suportul din partea Băncii Mondiale, credit în condiții concesionale, pentru ca să-și deschidă afacere în Republica Moldova. Și mie lucrul acesta un pic mă șochează, fiindcă Kaufland este deținută de o familie, deci care de o firmă, care e deținută de o familie, deci efectiv noi putem să zicem că sunt, cel puțin în funcție din informații care am citit-o în mediul deschis, o familie de oligarhi care primește credite concesionale pentru a-și dezvolta afacerea în Republica Moldova. Un pic rămâi șocat, fiindcă e bine că vine acest lanț, zicem că e bine că vine în Republica Moldova, dar de ce Banca Mondială oferă credite concesionale pe care ulterior o să le raporteze ca fiind creditare Republicii Moldova? Cifra de afacere anuală acestui lanț comercial, lanț de magazine, este de 80 de miliarde de euro. 10 ori cât PIB-ul Republicii Moldova, anual. Și atunci un agent economic de această talie primește credite concesionale. Întrebarea mea este ce agentul economic respectiv nu se poate credita pentru dezvoltarea propriei sale afaceri? Și în acest context mă întreb, care sunt acele politici, care sunt acele abordări a partenerilor externi? Din care motiv, pe de-o parte, dacă într-adevăr acest lanț comercial se va penetra, se va stabili în economia Republicii Moldova, vor fi efecte pozitive, sigur. Calitatea, magazinele vor arăta mai bine, atitudinea va fi mai prietenoasă a agentului economic față de consumatori. Deci noi ca consumatori o să câștigăm, dar mai mulți agenți economici vor pierde. Ei vor falimenta. Deci, efectiv, o să ajungem la o situație de concentrare a resurselor din mulți agenți economici mărunți care există la moment, lanțuri comerciale. Presupun că aceste lanțuri vor falimenta, va fi unul, două lanțuri și atunci, efectiv, noi ajungem la oligopolizare a pieței, la o situație de monopol. Atunci, concurența asta. Păi, concurența... Bun, dar pe banii băncii mondiale e mai simplu să... Exact, dar e un agent economic care deja are o putere comercială masivă. Din care motiv o instituție internațională de dezvoltare o acordă asistență cuiva care și așa este foarte bine mersi. Deci, efectiv, noi nu înțeleg această abordare. Eu aș fi vrut, eventual, în paralel cu penetrarea pieței Republicii Moldova de către acest agent economic puternic, să vedem instrumente de asistență venite din aceleși bănci mondiale pentru lanțurile comerciale naționale, astfel încât să facă față concurenții și să se ridice la standardul Kaufland. Ori, în final, noi să avem doar Kaufland, celălalt o să falimenteze. Noi ce am câștigat într-un final? Bine, o să mergem în magazine, dar cine noi? Cei care sunt acum manageri și sunt obișnuiți cu salariul de 10-15.000 de lei, o să devină lucrători și o să aibă salariul 5.000-7.000 de lei. Și atunci ei cât o să cumpere din aceste magazine frumoase și deci lustruite? Propun să aflăm răspunsul la această întrebare în timpul publicității, după care revenim. Publicitate, doamnelor și domnilor. Noi am revenit, doamnelor și domnilor. Domnule Grăbu, dar pe noi ar trebui să ne îngrijoreze faptul că cei care dețin Monocelul și cei care dețin Fenosa au anunțat că vor să vândă afacerile care sunt la Chișinău? Într-un final,
nu cunosc care este motivul acestor decizii, pot fi decizii comerciale, este un mod uzual prin care o întreprindere se dezvoltă, uneori un agent economic decide să se extindă și are mai multe afaceri, mai multe domenii conexe sau uneori chiar diferite, opuse, deci efectiv domenii total diferite, sau uneori decide să se concentreze, deci pe un domeniu care consideră că aduce profit foarte mare și atunci în aceste condiții scapă de active care sunt conexe sau de active care sunt în zone regionale diferite. Care este rațiunea economică acestor decizii? Cunosc doar antreprenorii, noi putem doar să presupunem. Înțeleg faptul că este o anumită situație nu foarte bună în Republica Moldova, sunt anumite aspecte legate de abuzurile din justiție, ineficiența sistemului judiciar, dar poate ineficiența cadrului normativ, poate ineficiența aparatului administrativ, a guvernului, autorităților, dar totuși nu cred că această ineficiență a atins atât de mult activitatea acestor agenți economici. Sunt agenți economici foarte mari care au capacitatea să-și impună punctul de vedere. Și atunci, mai degrabă, sunt anumite rațiuni, anumite aspecte care țin mai mult de planul de afacere a acestor agenți economici. Telefonia mobilă deja este un domeniu care devine încet depășit. Recent am citit în presă faptul că Comisia Europeană a luat decizia să asigure Wi-Fi gratuit pe întreg teritoriul Uniunii Europene. În această condiție, cine o să folosească telefonie mobilă? Deci, efectiv, toată lumea o să vorbească prin acele programe în care sunt posibile să le folosești pe internet. Deci, efectiv, vor comunica, nu vor mai plăti bani pentru acest gen de servicii. Și atunci, cred că businessul respectiv suportă anumite schimbări. Proprietarii decid poate să facă rost anumite mijloace financiare acum, până nu este foarte târziu, pentru a investi aceste mijloace deja în alte domenii, în alte sectoare. Și atunci, într-un final, este doar un mod în care evoluează mod firesc afacerile agenților economice. Deci, cred că aceste decizii mai puțin ar trebui să ne îngrijoreze pe noi. Iată, pe noi, poate nu ne îngrijorează, dar ne bucură foarte mult ce vedem la știri despre programul de stat Prima Casă. Premierul Filip a anunțat că deja 100 de oameni au aplicat. Deci, rata anuală este de 9%, a declarat ministrul Armașu, ministrul finanțelor a acordat deja câteva interviuri în acest context. Se promovează foarte intensiv acest proiect al Partidului Democrat, adică al puterii. Trebuie să dăm cezarul ce e al cezarului, domnule Grbă. Da, adevărat. Noi avem nevoie de programe, de susținerea păturilor vulnerabile. Tinerilor, limita de vârstă de 45 de ani de accesare a acestui program. Deci se adresează anumite categorii de cetățeni. Sigur că trebuie să găsim posibilitatea. Întrebarea este dacă guvernul, într-adevăr, a venit cu o soluție reală pentru a ajuta păturile vulnerabile să facă rost de locuință. Locuința este una cele mai mari investiții pe care le face omul pe durata vieții. Un om simplu, cineva care este bogat, poate își cumpără vile odată la 2-3 ani. Ori o persoană medie, efectiv obișnuită, își cumpără odată în viață, poate două ori în viață, un imobil. Deci investiție masivă. Cu siguranță statul trebuie să vină cu anumite instrumente de suport. În același timp cunoaștem faptul că foarte mulți cetățeni moldoveni au plecat peste hotare, anume cu gândul să-și facă rost de mijloace financiare pentru a-și cumpăra o locuință în Republica Moldova. Această dimensiune, de fapt, ar trebui să ne atragă atenție. Noi, dacă ne dorim o piață imobiliară flexibilă, o piață imobiliară lichidă, acolo unde se cumpere, să se vândă frecvent, deci o piață care se vinde în dezvoltare, trebuie să observăm asupra corelației care se formează între prețul pentru locuințe, prețul pe metru pătrat și salariul mediu pe economie. Aceste corelații nu trebuie să fie decât 1-1 sau 1-2. Deci, efectiv, prețul pe metru pătrat ar trebui să fie poate două salarii medii pe economie lunare, pe durata unui an. Ori în Republica Moldova, regretabil, prețul pentru imobile este unul foarte mare. Și acest lucru mai deranjează cel mai mult. Faptul că guvernul nu a venit în prima instanță să se caute soluții pentru a diminua prețul, ori guvernul a venit să susțină populația în procurarea locuințelor într-un mediu deja format. Ori acest mediu este caracterizat, în primul rând, de faptul că prețul pentru imobil este unul foarte mare. A doilea rând este caracterizat faptul că autoritățile locale nu cooperează niciun fel și nu gestionează de o manieră foarte eficientă acest domeniu. Astfel încât noi avem situații în care apar blocuri de locuit în toate părțile orașului, apar într-un număr foarte mare, dar nimeni nu se gândește la infrastructura socială, nimeni nu se gândește la școli, la grădinițe, la parcuri, la drumuri, la transport public. Și atunci, într-un final, poate cineva care la moment trăiește într-o
într-un cămin, se bucură de faptul că s-am mutat cu ajutor guvernul într-un apartament, într-un bloc și o să trăiască undeva la etajul 15, fiindcă e mai ieftin acolo prețul. Dar ulterior, persoana respectivă își pune întrebarea, ce fac eu, cum să mă, unde merg să mă recreez, copilul meu la care școală merge, fiindcă ulterior ar trebui să-și pună foarte multe întrebări, să se înghesuiască, să găsească un loc pentru copil în școală, să-și pună întrebarea de accesul, de drumurile publice, cum se deplasează cu autoturismul sau cu transportul public și mai departe. Deci vedem un blocaj, doar agenții economici sunt interesați de dezvoltarea pieței imobiliare, sunt interesați să facă rost de mijloace financiare rapide, deci un profit într-o perioadă scurtă de timp. Ori autoritățile locale, inclusiv și în contextul finanțelor publice locale, acelor deficiențe pe care le atestăm în legislația din domeniul finanțării autorităților locale, deci autoritățile locale nu au suficiente finanțe, noi atestăm faptul că autoritățile regretabil rămân în urmă, deci nu dezvoltă orașul, Chișinău nu crește în mărime, Chișinău de fapt crește densitate, numărul blocurilor este din ce în ce mai mare. Dar în acest context trebuie să ne gândim tot cum o să ne descurcăm în viitor. Calitatea aerului este una foarte proastă, calitatea vieții este foarte proastă și tot așa. Deci abordarea, guvernul trebuie să fie una mai complexă. Guvernul doar trebuie să vină și să arunce niște bani în joc, să pună niște bani în joc și să aștepte rezultate pozitive. Îmi dau seama că această abordare este una electorală, una populistă, în condițiile în care autoritățile doresc să vină în fața cetățenilor cu un rezultat rapid, dar întrebarea mea este care va fi impactul acestui program într-o perioadă, zicem, medie, de 2-3 ani de zile. Dacă, într-adevăr, impactul va fi unul benefic. În condițiile în care autoritățile locale nu dezvoltă localitățile, noi putem să ne trezim în situație în care prețul va crește. Și atunci, care este suportul guvernului? Într-un final, mărind aghiotajul pe piața imobiliară, guvernul va contribui la creșterea prețului și atunci, de fapt, chiar și cu acest program, suportul guvernului nu este unul foarte mare. Din contră, într-un final, ne putem trezi cu situația în care cetățeanul, beneficiarul, va plăti un cost mai mare pentru imobil decât dacă guvernul nu ar fi făcut nimic. Deci, în cazul în care intervine guvernul, această intervenție trebuie să fie una complexă și să ia în considerație un ansamblu mai larg de factori care sunt relevanți pentru această situație. Dar într-o țară normală, prețul unui imobil nu trebuie să fie raportat la ceea ce primește omul în medie, da? În medie. Sau e vorba de faptul că piața a fost bulversată după ce au venit mai noștri din afara țării cu bani mulți? La noi situația, într-adevăr, a fost bulversată mai mult începând cu anul 2000, atunci când Moldova a început să înregistreze un influx din ce în ce mai mare de remiteri. Chiar și economia... oameni care cumpărau apartamente cu 5.000 de dolari. Exact, dar asta a fost în anul 2000, iar ulterior prețul a crescut foarte rapid. Da, într-adevăr, au fost influxuri masive de mijloace financiare, guvernul regretabil n-a știut să folosească aceste mijloace financiare, guvernul a stat pasiv, actor, gândindu-se la ale sale și nu la interesul public. Aceste mijloace, în lipsa unui program, în lipsa unei gestionări de ansamblu venite din partea autorităților, cetățenii s-au gândit să investească în imobile. Asta e cea mai facilă decizie, lasă fie, că imobilul mereu îți costă bani. Și atunci, într-adevăr, prețul pentru imobile a crescut foarte rapid, piața într-adevăr a fost bulversată. Nicât cunosc eu, experiența internațională este anume aceasta la care m-am referit mai devreme. Prețul unui metru pătrat trebuie să fie în limita a 1-2 salarii medii lunare pe economia respectivă. Un salariu la periferie, două salarii undeva în zona centrală. Sigur că sunt excepții și excepții. Prețul pentru imobile în Londra, să zicem, este unul foarte mare, dar acolo cred că influența este foarte mare a oligarhiei și rusești și internaționale care au decis ca destinația să se mute în acest oraș și atunci au bulversat. Deci au schimbat realitatea, dar totuși într-un situație medie care nu suferă influența unui factor anume, este cam aceasta. Deci prețul trebuie să fie corelat cu realitatea din economie. Faptul că guvernul vine acum și ajută cetățeanul să-și procure un imobil în condițiile în care cetățeanul trebuie să plătească 90% din valoarea imobilului pe o perioadă lungă de timp, dacă în această perioadă nu se schimbă către bine situația din economie națională, cetățeanul de unde o să scoată bani să plătească pentru acest imobil. Ori, dacă vor fi foarte mulți cetățeni care vor fi în această situație, deci efectiv vor dori să-și poate să vândă imobilul, situația, piața imobiliară va intra în blocaj. Prețurile pentru imobile sau imobile per se nu vor fi foarte lichide, fiindcă logica lumii moderne este alta. În Germania, să zicem, deținerea de imobile ca medie pe țară este una foarte mică. Cetățenii de acolo nu doresc să cumpere imobile. Oamenii decid să trăiască în chirie. Deci
ce? Fiindcă economia mondială este o economie modernă, este caracterizată în primul rând prin mobilitate. Astăzi lucrezi în orașul X, mâine te muți în orașul Y. Și ce să faci? Mi-am terminat contractul de muncă în orașul X, ce să fac? Să vând imobilul și ulterior să cumpăr un alt imobil. Acest gen de tranzacții îți iau timp, trebuie vreo jumătate de an. Dar dacă cetățenii moldoveni care se vor aventura în aceste contracte de cumpărare a imobilor vor lua decizia să vândă imobilul, cui îl vor vinde? Cine să-și permită să-l cumpere în condițiile în care economia nu se dezvoltă? Deci prețul pentru imobile trebuie să fie corelat cu salariile din economia respectivă. Dacă există o anumită discrepanță, fie guvernul trebuie să vină cu subvenții masive. De asta înseamnă nu 50 de milioane de lei, dar înseamnă miliarde de lei anual pe care guvernul să le cheltuiască pentru ca să acopere această diferență, fie cetățeanul în final se va pomeni cu situația că efectiv va avea imobil cumpărat în credit și își va căuta loc de muncă undeva peste hotare, în legea Republica Moldova. Și atunci care este rostul? Să ai un apartament în Chișinău și să lucrezi la Roma? Iată, apropo, despre Roma, zilele astea a venit o știre că moldovenii de peste hotare au transferat în februarie 93 de milioane de dolari, ceea ce înseamnă că vreo aproape 20%, mai mult decât în perioada similară a anului trecut. Domnul Gărbă, eu vreau să vă rog să încercați să vă imaginați dacă vreo jumătate de an moldovenii noștri n-ar transfera niciun dolar. Ce s-ar întâmpla în Moldova? Economia țării ar scădea masiv. Noi vorbim de faptul că suntem întreținuți din exterior, da? Deci asistență externă, fond monetar, banca mondială și mai departe. Dar noi nu observăm altă dimensiune. Pe perioada anul 2008-2017, prin dimensiunea comerțului extern, Moldova a pierdut 27 miliarde de dolari. 27 de miliarde de dolari este deficitul agregat pe această perioadă de timp. Deci nu am consumat de 27 de miliarde de dolari mai mult decât am reușit să vindem. Deci aceste 27 de miliarde de dolari au fost acoperite din alte surse externe. Nu sunt surse interne a Republicii Moldova, nu sunt credite luate, ci sunt în principal remiteri. În cazul în care noi nu am fi avut remiteri, economia țării ar fi fost mult mai mică. Noi am fi pierdut foarte mult în calitatea vieții. Deci remitele sunt o sursă foarte importantă și aceste remiteri, regretabil, nu sunt canalizate pentru a schimba calitatea vieții din Republica Moldova. Indicele sărăciei absolute ar fi crescut cu vreo 20 de puncte procentuale. Deci, efectiv, fiecare al treilea cetățean moldovean, dacă nu mai mult, ar fi fost sub pragul sărăciei, în cazul în care noi nu am fi avut remitele. Deci, noi avem o situație foarte atipică în Republica Moldova. Dacă ne uităm la bugetul gospodăriei, atestăm faptul că ponderea veniturilor salariale nu este chiar atât de mare în Republica Moldova, așa cum ar trebui să fie, așa cum este media europeană. Și aici regăsim o influență destul de mare care vine din partea remitelor, în special pentru zonele rurale. Practic, în bugetul gospodăriilor, aportul atât a salariului, veniturilor salariale, cât și veniturilor de remite este practic similar. Și atunci, sigur că noi suntem o țară foarte stranie, foarte atipică, dar o țară care depinde foarte mult de remiteri. Noi vorbim despre asistență, noi vorbim de politici, de fondul monetar și mai departe, dar salvatorul Republicii Moldova sunt cetățenii moldoveni plecați peste hotare. Cetățenii moldoveni care au fost alungați de autoritățile naționale, fiindcă n-au știut să implementeze politici eficiente, cetățenii moldoveni care au suferit urmare colapsului economiei naționale, începând cu anul 93, 94, 95, iar începând cu 95, masiv, cetățenii moldoveni au început să plece peste hotare. Această grupă de cetățeni sunt colacul de salvare a Republicii Moldova. Regretabil, această grupă de cetățeni este practic ignorată de autorități, inclusiv și prin dimensiunea asistenței sociale sau domeniul de protecție socială, fiindcă nimeni nu se gândește la faptul că sunt cetățeni care nu achită contribuții de asigurări sociale, nici în sistemul național, nici peste hotare. Fiindcă sunt foarte multe persoane care lucrează la negru. Guvernul, dacă ar fi fost responsabil, din punctul meu de vedere, ar fi trebuit să dezvolte un instrument, să le ofere acestor cetățeni, să-i convingă și să le ofere acestor cetățeni un instrument care să le permite să economisească bani, pentru că atunci când vor fi în vârstă și nu vor avea capacitatea să lucreze, să primească suport din partea statului cetățenii căruia ei sunt. Nimeni nu se gândește la faptul că generația gastarbeitorilor moldoveni îmbătrânește. Ce o să fac, apropo, guvernul când o să vină acel jumătate de milion, de exemplu, de la Moscova, din Rusia care o să vină? Nu știu ce să fac guvernul. Nu știu dacă guvernul se gândește la acest lucru, fiindcă noi avem un guvern care se gândește doar cum să câștige alegerile și ulterior, efectiv, ignorează interesele naționale și începe să se agite cu un an înainte de alegeri ca să fluture de diverse stegulețe. Nu știu la ce se gândește. Eu n-am mai testat până în prezent un instrument eficient de economisire care se fie adresat gastarbeiterilor. Sunt foarte multe persoane. Acele persoane care lucrează legal nu sunt o problemă. Plătesc contribuții acolo, aceste contribuții. Noi semnăm acorduri, deci
cu statele, multe state europene, astfel încât contribuțiile vor fi virate direct în Republica Moldova. Aici nu este o problemă. Mm-hmm. Dar sunt foarte multe persoane care nu plătesc contribuții nici acolo, nici aici. Când vor fi... Exact. Și întrebarea este ce se va întâmpla atunci când aceste persoane vor îmbătrâni, vor fi în incapacitatea să lucreze. Pentru că aceste persoane au plecat din Republica Moldova, au transmis remitiri, dar remitirile noi nu am avut capacitatea să le canalizăm în dezvoltare. Și atunci persoanele respective au lucrat pentru economiile străine. Au lucrat în economiile străine, în același timp am lucrat și noi din Republica Moldova, consumând masiv bunuri produse de alte economii, am ajutat către dezvoltarea altor economii străine. Ori, într-un final, noi nu am creat o anumită rezervă, noi nu am creat o anumită capacitate să susținem aceste persoane atunci când ne vor împătrâni. Și atunci, întrebarea mea este într-adevăr, ce vor face aceste persoane? Vor fi întreținute, cred că, nu știu, statul va trebui să identifice mijloace financiare, să le ofere, dacă nu pensii, să le ofere ajutor social, va trebui să se cheltuiască. Dar întrebarea mea este dacă noi deja la moment ne confruntăm cu probleme atât de grave în sistemul de pensionare, astfel încât numărul pensionarilor și lucrătorilor este cam același. De ce noi chiar acum, chiar și atât de târziu, nu ne gândim să venim cu noi un instrument și să-l popularizăm, să mergem în fața gastarbeiterilor, să încercăm să-i convingem, să investească, să cumpere, să plătească contribuții de o anumită sumă de bani anual, astfel încât, într-un final, într-o anumită perioadă de timp, să primească o pensie suficientă. Deci nu o pensie minimă, dar suficient o pensie care să le permită să ducă un mod de decent de viață. De ce la noi nu se dezvoltă, nu ia foc... business, sau cum se spune business, dar cred că e business, pensii private. Iarăși o întrebare care își are locul său, o întrebare la care eu nu am răspuns, decât cunosc eu legislația nu este una foarte bună, dar legislația poate fi adaptată, din care motiv guvernul nu vrea să se implice, nu știu. Noi avem o situație foarte specifică în domeniul asistenței sociale. Noi avem persoane care primesc pensii foarte mari, 10.000 de lei și mai mult, 15.000 de lei mai mult. Întrebarea mea este de ce guvernul admite această situație? Fiindcă dacă guvernul plătește pensii mari, guvernul într-un final joacă rolul de asistent financiar a unor persoane avute. Da, dacă acea persoană contribuie substanțial la buget. Bine, dar de ce guvernul a luat aceste contribuții? Contribuțiile trebuie corelate, contribuțiile trebuie gândite de așa manieră încât să se permite persoanelor ajuns în etate să nu stea la cost de stradă să ceară milă. Dar cine are capacitatea să contribuie mai mult, de ce guvernul trebuie să preia în prima instanță aceste contribuții și în a doua instanță de ce guvernul trebuie să plătească pensii mari? De ce guvernul se implică în această? Vede că acest lucru de asistent financiar. De ce guvernul dorește să joace rolul de asistent financiar? Dacă guvernul are foarte mult timp liber, bine, dar în prima instanță guvernul trebuie să se ocupe de persoanele sărace. Guvernul trebuie să admită pensia să fie în mărime de 26%. Deci guvernul trebuie să intervină cu politici astfel încât pensia să fie 40-50% pentru toată lumea. Dacă guvernul își îndeplinește această sarcină, nu sunt pensionari cu pensii mai mici de 40%, să se ocupe de persoanele avute. Ori noi avem o situație foarte strană, astfel încât guvernul plătește pensii mari, a luat contribuții mari, dar numai aceste contribuții mari sunt acele surse care trebuie să meargă în pilonul 2 sau 3 a sistemului de pensionare, deci în fonduri private de pensii. Ori guvernul acest lucru nu a făcut. Și noi avem o situație foarte strană, fiindcă pensiile private sunt un instrument masiv, foarte important de dezvoltarea unei economii. Noi avem nevoie de resurse financiare. Pentru creștere economică trebuie să facem investiții masive. La noi sectorul bancar se află într-o situație foarte proastă și în punderea creditelor în produsul intern brut sunt foarte mici, 25-30% din PIB. Ori în economiile dezvoltate, punderea creditelor oferite de bănci pe durata anului ajunge la 100% și mai mult pe durata anului. Fără să finanțezi proiectele agenților economici, nu ai cum să ai, deci nu registrezi creștere economică. Ai nevoie să vii cu resurse financiare suplimentare. Iată resurse financiare suplimentare. Guvernul poate să vină cu fondul pensii facultative, deci să reducă contribuțiile mari a celor care au capacitate să plătească contribuții mari, dar aceste contribuții sunt îndreptate către fonduri de pensii private și acest fond de pensii private ar fi o sursă masivă de investiții în economia națională și în plus aceste investiții ar face și o competiție sectorului bancar, fiindcă la noi în sectorul bancar practic nu există competiție. Deci noi vorbim de anumite ineficiențe, noi vorbim despre o performanță redusă a sectorului bancar, dar nu căutăm soluție. Pensiile facultative, pensiile private sunt o soluție. Dar, regretabil, executivul de la noi nu vede acest instrument, nu vede această soluție pentru a dezvolta economia națională, nu știu ce face, nu știu din care motiv. Poate așteaptă peste 20 de ani Banca Mondială să zică. Astăzi, momentan, dacă nu i-a zis, să nu face nimic, așteaptă. Domnul Grăbu, dar mai este adevărat faptul că noi suntem o țară agrară?
Bine, cred că suntem. Este adevărat. Ponderea sectorului agricol este mare, dar în special ponderea persoanelor care depinde de sectorul agricol este una foarte mare. Sunt aproximativ o treime din forța de muncă din Republica Moldova depinde de sectorul agricol. Și atunci, în aceste condiții, sigur că, așa sau altfel, ne putem caracteriza ca fiind o țară agrară. Economia Republicii Moldova este caracterizată așa cum sunt caracterizate economiile moderne, prin ponderea foarte mare a sectorului serviciilor. Dar la noi, regretabil, sectorul serviciilor este reprezentat foarte mult de sectorul de comerț, deci cumpărăm, vindem ceea ce este produs din exterior. Nu este conectat foarte mult la sectoarele de bază agricol și industrial. Ponderea sectorului industrial în economia Republicii Moldova, regretabil, este una foarte mică. Cred că dependența noastră de sectorul agrar este una destul de mare. Putem să ne caracterizăm și, dacă facem referință la media statelor europene, dăm seama că influența sectorului agrar în economia țării este una foarte mare. Și de ce importăm foarte mult ce ține de agricultură? Mă refer la fructe, legume și așa mai departe. Noi avem eu nu mă refer la banane și portocale. Da, înțeleg. Produsul nostru intern brut oricum este foarte mic. Deci valoarea adăugată care este generată de sectorul agricol este una redusă. Și în aceste condiții, chiar și dacă ponderea și aportul în economia sectorului agrar este una foarte mare, economia per se nu este una mare. Și atunci, pentru a diversifica consumul la nivelul standardelor pe care le oferă societatea modernă, noi importăm destul de multe produse agricole. Deci gradul de diversificare, gradul de dezvoltare sectorului agricol lasă de dorit. Este mult spațiu de dezvoltare, este mult spațiu de creștere economică pentru agenții economici să vină cu diverse produse, servicii și așa mai departe, care noi în prezent le importăm. Din care motiv noi importăm? Pe această întrebare trebuie să ne punem nu doar cu referire la produsele agricole, dar și cu referire la produsele industriale. Noi importăm foarte mult. Atunci când mergeți într-un magazin să cumpărați ceva, presupun că ați atestat cât de mult este de import și cât de puțin este producția locală. Tot ce, o bună parte din consumul nostru de zi cu zi, într-o pondere foarte mare, este asigurat din importuri. Deci întrebarea respectivă, din care motiv noi consumăm atât de mult de importuri, din import, este o întrebare valabilă, o întrebare care trebuie să punem autoritățile și o întrebare care trebuie să ne punem pe gânduri. Deci cât de eficiente au fost aceste politici economice care noi le-am implementat până acum, dacă ne-am pomenit într-o situație atât de proastă. O să vă duc o cifră. În anul trecut, consumul gospodăriilor și investițiile, deci consumul în ansamblu, investiții în economie și consumul gospodăriilor, a reprezentat 128% din PIB. Deci 28% din produsul nostru intern brut a fost asigurat, din consum, a fost asigurat din surse externe, nu din producția noastră. Noi depinde foarte mult de ceea ce este produs în exterior. Noi consumăm foarte mult produs în exterior și acest consum, de fapt, este finanțat în linimar din remiteri, din sursele care nu sunt generate de economie națională. Dar pe noi trebuie să ne îngrijoreze faptul că datoria internă a Moldovei a ajuns la un nivel record, potrivit portalului Wall Street, și în primele două luni ale acestui an s-a majorat cu 165 de milioane de lei. În limba română, pe noi trebuie să ne îngrijoreze asta sau nu? Pentru că cifra, când vezi cuvântul record și datorie, imediat te pune în gard. Datoria sectorului public, văzut că ponderea în PIB Republica Moldova nu este foarte mare. Dacă mi-aduc eu bine aminte, sunt vreo 40% din PIB. Asta nu e mult. Media europeană este 60%. Uh-huh. Dar avem state precum Japonia, acolo unde datoria publică este de vreo 200% din produsul intern brut acestui stat. Deci datoria per se nu trebuie să ne îngrijoreze. Datoria este datorie și nu pot să ne, în condițiile economiei moderne, o societate modernă este creată pe datorie. Creșterea economică se bazează pe datorie. În prima instanță mergi la banc, iei un credit, îl investești, dacă investiția a fost făcută cu succes, plătești creditul și propriu-zisa agentul economic se dezvoltă și crește. La fel este și la nivelul unui stat. Se îndatorează pentru a produce o anumită schimbare. Întrebarea este dacă s-a produs schimbare. Deci, efectiv, pe cât de calitativ sunt investite aceste mijloace în economia națională. Faptul că suntem datori, că avem datorii, nu este o problemă. Deci orice economie, am adus exemplu, orice economie se îndatorează. Modelul economiei de piață se bazează pe datorii. Creșterea este datorii. Undeva se formează datorii și undeva se formează creșterea economică. Altfel, creșterea economică nu se produce. Este ok să te îndatorezi, dar întrebarea este calitatea îndatorării. Cum a reușit să investești aceste mijloace financiare? Datoria nu este foarte mare, dar chiar și așa, o parte bună parte din această datorie sunt acele 13 miliarde furate. Mă întreb eu, dacă nu se furau aceste mijloace și dacă guvernul ar fi avut suficientă înțelepciune să investească 13 miliarde, fie, zicem, 6 miliarde pentru dezvoltarea mediului de afaceri și 6 miliarde pentru program gen prima casă. Guvernul, în mod sigur, produceau schimbare de esență.
Ori pentru rezultarea mediului de afaceri, guvernul cheltuiește 40 de milioane pentru crearea locurilor de muncă și 50 de milioane pentru prima casă. Vedeți care este deosebirea. Dacă guvernul ar fi avut înțelepciune, dacă banii nu se furau, schimbările ar fost mult mai masive. Moldova are nevoie de programe masive. Moldova are nevoie de investiții masive în economie pentru a produce schimbare. Guvernul trebuie anual să aloce miliarde. Dar să nu fure. Program masiv, reparația 1200 de kilometri de drumuri anunțate de către Vladimir Plahotniuc. Este un program destul de ambițios, nu știu care sunt capacitățile, sigur că dacă se reușește, e un program care ar trebui să producă schimbare. Îmi dau seama că tot ce este un program mai mult electoral, fiindcă logica economică aici nu este. Mai mult se vrea, deci drumurile de intrare, de acces către fiecare localitate, să fie reparate, să fie de bună calitate. Deci, nu știu, poate la accesul fiecare localitate se va scrie acolo, că asta e datorită Partidul Democrat să a făcut lucrul acesta. Nu știu, poate asta ar fi mesajul. Îmi dau seama că nu este cazul să investești toți banii, să-i risipești în sume mici pentru toate localitățile. Cred eu că trebuie să vii cu poluri de creștere economică. Trebuie să dezvolți drumurile, dar poate este mai bine să faci autostradă, să zicem, de la nord la sud, în Republica Moldova. Nu să faci drumuri mărunte în localități. Faci o autostradă care să unească centrul de nord și de sud. Economia țării este concentrată foarte mult în centru, în Chișinău. Poate acest lucru un pic ar dinamiza. Poate guvernul ar găsi posibilitatea să facă linii de căi ferate, electrificate, rapide, care să ajute la mobilitatea populației. Fiindcă, așa cum am menționat mai devreme, economiile moderne sunt caracterizate prin mobilitatea înaltă. Trebuie să te deplasezi azi aici, mâine acolo. Să-mi oportunitezi de lucru în Ungheni, te-ai urcat în tren sau și lucrezi în Ungheni. Poți să trăiești acolo sau poți să deplasezi, să faci navetă zilnic. Dar dacă faci navetă, ai nevoie de infrastructură. Deci poate acest gen de abordări ar fi fost mai lucrative. Dar, în propriu zis, 1200 de kilometri e ambițios. Să vedem care va fi reușită. Ziarul de Gardă a scris o investigație despre această arenă Chișinău pe care tot PD-ul vrea să o construiască anul ăsta sau să înceapă anul ăsta. Și iată că ce spuneau cei de la Ziarul de Gardă, că banii vreo 200 de milioane sunt luați din drumuri și băgați aici. Este o problemă în general faptul că guvernul la un moment dat pur și simplu ia bani de aici, bagă acolo și așa mai departe. Trebuie să îngrijoreze asta cumva. Să e normalitate până la urmă. Guvernul poate ia bani, deci spun acolo, fiindcă acest lucru se face prin rectificare. Așa. Deci nu cred că guvernul abuzează. Declară că banii se cheltuiesc pentru drumuri și în realitate banii sunt cheltuiesc pentru arena. Nu este o problemă, nu cred că se face abuz. Dacă se decide, la nivel de parlament se votează, guvernul, bugetul se rectifică, se ajustează și atunci se face această investiție. Întrebarea este de ce se facem arene de sport, doar fiindcă președintele Parlamentului nu are cum să-și ducă copiii și nu are ce să răspundă copiilor, nu înseamnă că este o motivație destul de hilără, deci nu ține această motivație. Da, discursul nu a fost pregătit bine. Cred că este bine să venim cu proiecte economice. Acum, distracția, cineva care are venituri foarte mari se gândește, are probleme, că nu are cum să se destreze, iar altul cineva nu are cum să mănânce, nu are ce să mănânce. Și atunci trebuie în prima instanță să ajutăm pe cei care nu au mâncare, nu au surse să-și asigure cele minime necesare, al ulterior să ne gândim și la proiecte gen arenă. Sunt foarte multe exemple, urmare, să zicem, olimpiadelor, da? Deci în Brazilia sau campionatul mondial de fotbal, sunt evenimente sportive masive care au atras după sine investiții masive făcute de autorități locale și aceste toate echipamente sau locații sportive sunt abandonate. Mm-hmm. Vedem în ce stare jalnică se află locul în care s-a fost desfășurată olimpiada în Grecia, în Brazilia campionatul de fotbal, în Rusia olimpiada și mai departe de iarnă și tot așa. Deci noi avem nevoie de o arenă pentru ce? Deci care este impactul economic? Doar cineva se distreze, cât o să distreze un an, doi, proiectul trebuie să fie sustenabil, trebuie să genereze mijloace. Nu dau seama că la o economie atât de mică, la o societate atât de mică și săracă, cum este Republica Moldova, construcția unei arene naționale nu este chiar de primă necesitate. Dumneavoastră să înțeles ce fac ai noștri foarte des în Emiratele Arabe Unite în ultima vreme? Tare s-au mai intensificat vizitele acolo? Mai puțin, îmi dau seama că sunt poate aspecte legate de specificul sectorului financiar în Europa, urmare presiunilor venite din partea unor state mari, zonele de refugiu financiar, precum Elveția, sunt din ce în ce mai transparente și deschise. În perioada anterioară puteai să deschizi un cont fără să ai prea multe documente și banca respectivă ținea documentele închise fără să comunice nicio informație. Ori a fost situații în care efectiv s-au furat din bancă bază de date privind depunerile cetățenilor germani, de exemplu, în băncile elvețiene. Această informație a ajuns la autoritățile naționale din Germania.
persoanele respective au fost trase la răspundere pentru evaziune fiscală și mai departe. Și în acest motiv, aceste oaze de paradis fiscal sunt din ce mai puține în Europa. Îmi dau seama că acest gen de acțiune, acest gen de transformare nu au atins încă regiunea Orientului Mijlociu, Arabia Saudită, și din acest motiv poate acesta ar putea să fie un interes. Deci, efectiv, regulile de folosire a banilor sunt mai permisive, mult mai permisive decât acele reguli, acele condiții care sunt impuse în statele europene. Posibil aceasta să fie una din explicații, dar efectiv este mai mult speculativă decât, efectiv, nu cunosc în realitate ce se întâmplă. Mulțumim guvernului sau mulțumim Andreiului sau mulțumim Gazpromului pentru faptul că s-a mișorat tariful la gaz cu 20%. E un context internațional, cred că mai degrabă, deci contextul este responsabil, decât înțeleg eu, guvernul a cam întârziat. A fost o presiune masivă făcută de societate civilă, de persoane care sunt foarte active, care monitorizează foarte mult modul în care se desfășoară activitățile pe piața energetică din Republica Moldova. Aceste persoane au depus mai o presiune masivă și cred că această presiune a luat într-un fel prin surprindere, dar în același timp cred că a fost iarăși la nivel de speculații, faptul că a fost un fel de cadou electoral gândit de autorități, dar autoritățile au cam întârziat să vină cu acest cadou, fiindcă societatea civilă s-a mobilizat și a comunicat despre aceste dezechilibre care există piața energetică în Republica Moldova mai devreme decât autoritățile. Așa sau altfel, autoritățile au redus tarifele. Iarăși, nu este domeniul meu de competență, dar înțeleg că această reducere s-a făcut mult prea târziu, sau mai târziu decât ar putea să se producă, astfel încât cetățenii moldoveni într-un final, deci câștigă ca și cum un cadou, li se pare că primesc un cadou electoral din partea autorităților, totuși în final cetățenii moldoveni nu au chiar așa de mult de câștigat, regretabil, autoritatea de reglementare energetică nu este nici de departe atât de independentă precum s-a dorit să fie, regretabil, influența factorului politic este una destul de mare în activitatea acestei agenții și atunci noi putem beneficia de pomeni doar în perioada electorală, dar în acea perioadă o să plătim masiv niște tarife care sunt exagerate. Dacă e să ne uităm la salarizare pe ramurile economiei naționale, destăm faptul că în sectorul energetic ponderea cea mai mare a salariaților este în categoria de salarizare 10.000 de lei și mai sus. Deci salariile cele mai mari, un cel mai mare salarii în economia națională sunt în sectorul energetic. În mod tradițional, salariile sunt foarte mari în domeniul imobiliar și în domeniul financiar, asigurări. Noi avem salarii mari în informatică, în domeniul financiar, aici se înțelege, dar din care motiv salariile sunt foarte mari, sunt salariile la nivel maxim pe economia națională, în sectorul energetic, nu pot să-mi explic, fiindcă aceste salarii sunt incluse în tarife, iar tarifele sunt examinate de o agenție presupusă independentă. Deci îmi dau seama că este mult de lucru în domeniul respectiv. Iarăși, dacă să ne uităm, ce să mi se pare, eu mi-aș ridica semnul de întrebare în partea ce ține de aportul sectorului în ansamblu la formarea produsului intern brut și aportul salarizării din sectorul respectiv la formarea produsului intern brut. Cifrele acestea sunt comparabile, astfel încât nu rămâne spațiu foarte mare pentru investiții. Deci eu aș suspecta faptul că în sectorul energetic nu se fac suficiente investiții, ori aici este cazul să se investească masiv. Eficiența energetică în Republica Moldova este una foarte mică, noi trebuie să investim în energie regenerabilă. Sectorul energetic sunt foarte important pentru economia națională, îmi dau seama că sunt totuși foarte multe resurse sunt mâncate pe salariu și mult mai puțin sunt investite în dezvoltarea sectorului. Domnul Grăbușu, penultima întrebare. Deși foarte multă lume a salutat, eu caut pe cineva care să nu salute, pentru că mie nu-mi place ideea asta. Banca Centrală a anunțat că lansează monede de 1 leu, 2, 5 și 10 lei. Dar pentru ce avem noi nevoie de monede de 10 și de 5 și de 2? De unul pot să mai înțeleg. Pot să mai înțeleg pentru microbusă, dar și acolo nu pot să înțeleg. De ce ar avea nevoie Banca Centrală să schimbi 4 bancnote pe 4 monede? Chiar dacă ele ar fi ușoare, dar oricum trebuie să intri cu punguța după tine. Explicația este foarte simplă. Această acțiune este mai mult în interesul băncii naționale și nu în interesul cetățeanului. Deci Banca Națională, în primul rând, s-a gândit la propriul său buget. Atunci când se pune în circulație o monedă, deci costul monedei, costul producerii monedei și valoarea de față a monedei diferă. Da? Deci o bancnotă de $100 s-o produce costă 8 cenți.
dar valoarea de față este de 100 de dolari. Diferența se numește senioraj. Deci, efectiv, diferența aceasta este atribuită de Banca Națională. În bancnotele se uzează foarte rapid. Astfel încât chiar dacă costul unui tipărit unui bancnot este mic, perioada de circulație a bancnotelor este limitată. Monedele se află, costă mai scump, dar se află în circulație o perioadă mult mai lungă de timp, astfel încât câștigul din senioraj a băncii naționale este mai mare. Banca Națională vrea să-și maximizeze veniturile, cred că sunt costuri foarte mari. Eu nu știu cât costă tipărirea unui leu moldovenesc, îmi dau seama că această bancnotă se uzează destul de rapid, fiindcă este foarte mult folosită în circulație. Îmi dau seama că autoritățile de acolo au decis că să vină cu această abordare. Bine, nu suntem noi unici. Monede sunt 2 euro, Uniunea Europeană și tot așa, adică monede în valoare mare sunt. Cred că a fost o decizie. De 5 și de 10, nu știu dacă sunt. Nu sunt. Da, dar 10 lei e jumătate de euro, nu e 2 euro. Deci, efectiv, dacă să facem o conversie la valoare de față, la valoare nominală, e o diferență sunt mari. A fost făcute calcule, am participat la lansarea monedelor, acel eveniment care a fost organizat de Banca Națională, s-au fost aduse argumente, estimări. Deci, efectiv, în interesul regulatorului pe piața financiar, bancar, este să emită monede. Monedele costă mai, deci venitul băncii naționale este mai mare. În același timp, să nu uităm faptul că moneda este și un mobil, este o posibilitate de promovare a imaginii țării. Deci noi putem să punem anumite mesaje. Sunt foarte multe persoane care deci se ocupă cu sunt numizmați, activ colecționează monede, dar chiar și turiști, atunci când avem bancnotă frumoasă, eu am fost mereu derutat de faptul că noi pe toți lei de hârtie îl avem reprezentat doar pe Ștefan cel Mare. Din care motiv noi nu am venit cu mesaje diferite. Spunem poieți, persoane de vază, anumite evenimente, anumite locații care reprezintă valoare pentru noi. Fiindcă aceasta este un mesaj. Cel mai facil mesaj de popularizare a țării sunt monedele. Și atunci, cred că moneda metalică există, oferă această oportunitate. Iată că am găsit și un plus la decizia aceasta băncii centrale. Da. Și o ultimă întrebare, pentru că tot se vorbește în ultimele luni despre mult s-a vorbit, deși aproape s-a ajuns la punctul culminant, unire cu România. Dacă tot trăim așa cum trăim și nu putem trăi de 27 de ani așa cum ar trebui să am vrea să trăim, poate deși trăim așa cum merităm, o soluție n-ar fi totuși unirea Republicii Moldova cu România, domnule Grbu? Vedeți, atunci când vorbim de România, eu văd aceste două dimensiuni. Prima dimensiune este o dimensiune culturală. Aici totul este așa cum percepe majoritatea populației. Nu vorbim aceeași limbă, noi avem aceeași cultură, noi avem aceeași istorie, aceleași valori. Deci noi suntem practic similari și nu ar trebui să fie diferențe. O altă dimensiune este administrativă. Deci întrebarea este cât de mult noi câștigăm din perspectiva aceasta, din capacitatea și din acele instrumente, din acel cadru instituțional de administrare unei societăți. Întrebarea este dacă societatea românească este administrată de o manieră mai eficientă decât societatea moldovenească. Din punctul meu de vedere, carențe sunt foarte multe admise și în România. Eu chiar o să aduc un exemplu din propria mea experiență. Astăzi am fost la consulatul României ca să depun aceeași cerere a patra oară și am fost refuzat pentru faptul că programarea a fost pusă, mi s-a permis să mă programez la 11:45 conform programării online, iar funcționarul de acolo mi-a zis că trebuie să mă programez la ora 10. Deci, efectiv, se vede o disonanță. Capacitatea și birocrația ineficientă în România este una foarte mare. Și în această dimensiune este deci, la fel de mare ca în Republica Moldova. Și din această perspectivă nu știu cât de mult noi câștigăm. Economia românească este mai bogată. Produsul per capita în România este mai mare, dar ei și au capacități. România are capacități mult mai mari. Deci, țara este mult mai mare, mult mai bine integrată. Resurse naturale sunt mai multe, deci capacități, populație este mai mare. Toate aceste aspecte vorbesc în favoarea României. Totuși, din punctul meu de vedere, politicile economice din România nu sunt chiar atât de bine dezvoltate și, într-un final, atunci când te confrunți cu birocrația și cu abuzul puterii, ce este mai ușor? Să ieși în piața mare de noi naționale, ce în Chișinău și să strigi, să te manifesti sau să urci în tren, în autobuz și să mergi până la București pentru ca să-ți manifesti supărarea față de anumite activități autorităților. Deci, capacitatea de administrare în România nu este mult superioară față de capacitate, din punctul meu de vedere, iar subiectiv, pe care o atestăm în Republica Moldova. Și în aceste condiții, în final, ce câștigăm? Noi, efectiv, geografic, autoritățile vor fi localizate la o distanță mai mare, dar capacitatea noastră de a influența, de a transmite mesaj, va fi mai limitată. Regretabil, vedem foarte multe exemple. Societatea civilă se confruntă cu probleme foarte mari din partea autorităților decizionale din România. Eu mi-aș fi dorit, poate, o abordare mult mai nuanțată, mult mai determinată, pe care vedem, de exemplu, în prezent în Ungaria.
acolo unde autoritățile totuși se axează foarte mult pe bunăstarea cetățeanului propriu. Ori autoritățile române sunt foarte mult motivate de anumite realizări paliative, pe care le vedem și în Republica Moldova, semnare de acorduri, introducerea monedei euro și mai departe. Contează cât de bogat ești, faptul că ai un leu românesc sau leu moldovenesc în buzunar și nu euro, nu contează. Întrebarea este numărul acestor monede pe care le ai în buzunar. Deci, efectiv, contează bunăstarea materială a cetățeanului și nu faptul că, iată, fiecare cetățean va avea în buzunar euro, dar va fi doar 100 de euro acolo. Ce schimbă realitatea? Deci, efectiv, eu mi-aș fi dorit totuși o anumită politică economică mai determinată, mai axată pe bunăstarea, în primul rând, a cetățeanului român în România și, în aceste condiții, poate mi-aș fi dorit o apropiere și, în același timp, mi-aș fi dorit, desigur, și un act de administrare. Deci, o administrație, un cadru instituțional mai eficient. El, un cadru instituțional este mai bun decât la noi, dar, totuși, așa cum percepe lucrurile, totuși, nu este încă nici de departe atât de eficient pe cât ne-am fi dorit noi. Domnul Grebu, eu vă mulțumesc tare frumos pentru faptul că ați fost anul emisiunii. Eu neapărat o să vă mai invit. Nu pricep eu în continuare economie, dar dacă eu am înțeles, cu atât mai mult o să înțeleagă telespectatorii. Și să aveți o seară cât mai calmă. Mulțumesc. Doamnelor și domnilor, atât a fost să fie la ediția de azi. Emisiunea e importantă, să trăiți frumos și bine și să vă văd mândri.